Всем добрый день, меня зовут Оля. Bună ziua tuturor! Numele meu este Olga și particip la un program de maternitate surogat la clinica Biotexcom din Kiev. De ce am ales să particip la acest program? Dintr-un motiv, pentru a cumpăra o locuință pentru mine și copiii mei. Familia mea m-a susținut în această decizie și continuă să mă susțină. Le sunt foarte recunoscătoare pentru asta. Unii dintre rudele mele inițial s-au opus, deoarece sarcina afectează sănătatea femeii și, de asemenea, influențează opinia publică, având în vedere că fiecare are propriul punct de vedere. Dar, fiecare câștigă bani cum poate, și nu văd nimic rău în a ajuta cuplurile fără copii, familiile fără copii cu această problemă, ajutând în același timp și pe mine. Îi cunosc pe părinții biologici de la ziua transferului de embrion. De la a 12-a săptămână de sarcină, i-am văzut deja pe Viber, comunicăm, și îmi doresc constant sănătate și îmi cer să am grijă de mine și de bebelușul pe care îl port. Adică, părinții biologici sunt buni, și am avut noroc în acest sens. Vă voi spune puțin despre program. Am venit la prima întâlnire, mi-au făcut ecografie, doctorul m-a examinat și mi-a luat diferite teste. Aproximativ o săptămână mai târziu, clinica m-a sunat și mi-a spus că sunt potrivită să devin mamă surogat. Am fost fericită, nu au existat probleme. Mi-am pregătit documentele necesare, m-am pregătit mental și fizic și am mers la clinică, unde mi-au prescris injecții hormonale și vitamine pentru a pregăti corpul meu pentru concepție artificială. M-au pregătit pentru transferul de embrion. Transferul de embrion a fost fără durere, fără senzații neplăcute. După o săptămână și jumătate sau două, clinica m-a sunat și a stabilit o dată pentru o programare. La clinică, mi-au spus că sunt însărcinată, rezultatul a fost pozitiv și am fost foarte fericită. Acum port o fetiță pentru un cuplu din Spania, îi cunosc deja pe părinții biologici și le sunt recunoscătoare pentru că, datorită lor și clinicii, am oportunitatea de a câștiga banii necesari pentru familia mea. Dacă acest program va fi un succes pentru mine, totul merge bine și fără complicații, desigur, mi-ar plăcea să particip din nou. Îmi place totul în clinică, dar, desigur, mi-ar plăcea să crească plățile. Sunt pe cale să nasc și înainte de naștere. Am început să mă interesez despre maternitățile cu care colaborează clinica. Nu pot spune nimic rău despre maternitatea unde voi naște, personalul este bun. Și am auzit că cei care au născut deja aici au fost mulțumiți. Le doresc tuturor noroc și răbdare.